Hei, eu saltă și binevenit la un nou episod. Sunt atât de fericit astăzi pentru că în sfârșit pot și eu să fac un video de gaming ca ceilalți YouTuber pe contul meu de Brawl Stars. Cam acesta este contul. Poate că se mai blochează, dar asta este maxat în FM. Acestea sunt statisticele, nu am făcut foarte multe astea pentru că nu prea mă interesează insinuii și eu, pentru că de ce să te chinui atâta să faci nu știu ce să, ok, să vedem, este, când am introdus eu pe ăsta, prieteni, stați puțin, deci are, ok, numai o secundă, vă frumos. Ok, să-i dau remove. Da, i-am dat, gata. Ca să nu fie o problemă. Aici aveți, o să vă faci descriere tagul meu de browser dacă nu uit, dacă uit, aveți aici. Ok? Și haideți să jucăm cu Mr. P. Sau, nu, hai să vă arăt brawlerii. Cam aceștia sunt. Nu o să fac astăzi misiuni, vreau doar să deblochez acest Megabox. Și cred eu că o să mă bag la un Brawl Ball sau un Powerplay. Hai la un Powerplay cu Carl. Să-i dăm drumul. A venit aici și bunica mea. Să-i dăm drumul să jucăm. Ea nu știe ce fac acum. Hai să zicem înapoiată. Îi zicem înapoiată, cred că da. Sau dinozaur, că doar dinozaur zic așa. Aoleu, ce știu aici? Ok, haideți să jucăm în continuare. Eu vreau să dau niște, dacă o să pierd, să știți că nu ăsta este primul meu mes sau ăsta nu este contul meu. Nu, ăsta este contul meu doar pentru dar mă emoționez puțin pentru că este primul meu videoclip de gaming și este normal să te emoționezi, adică cred că toți youtuberii s-au emoționat. Ok, sper să nu ne dea foarte mult damage, pentru că eu aici cu și da, ne-au bătut. Bine că nu scădem trofee. Și ne mai și dăm puncte, yay! Ok. Nu vreau să bagăm un Brawl Ball ca să putem să câștigăm un meci și gata. Și cred că o să mă bag cu Max. O să vă arăt după aia și ce skin nu vreau. Bine? Haideți mai întâi să dăm un meci. Ok. Dacă se aud zgomote pe fundal, să știți că eu stau la țară, deci eu dam. Mai am câini. Are și punctul meu, cred. E vecinul meu. Ok, ui. Da. M-am încălzit puțin pe contul mic. Oricum filmez ăsta. Filmez videoclipul. Și după aia trebuie să mă bag la teme, pentru că am teme multe. Am la greză, la mate, la multe chestii. Efectiv la multe. Vreau să dau
Vine spike. Da, cât pe gol. Da, ne-au dat gol. Nu este problemă. Ok. Da, videoclipurile astea o să fie cam rare. Pentru... Bine, nu cam rare tot timpul. Pentru că mai am și școală. Că trebuie să mă înțelege și pe mine. Mai am școală, mai am multe chestii. Da, cred că o să rămână să fac eu în afara videoclipului. Să mai pușez o camera pentru că... Hai să vă arăt toate skin. Deci am bani așa care... Cred că skin-ul ăsta îl au toți jucătorii pentru că... Da, eu am cumpărat... Deci țin minte, am venit de la o excursie cu niște prieteni, dar acum mult timp, cred că în ianuarie, cred că, nu știu, nu prin ianuarie, prin vară, pe la sfârșitul verii, începutul lui septembrie, cam pe acolo, da. Acesta este skin-ul, l-am cumpărat. Mai am pe Linebacker Bull și Barbarian King Bull. Pe Poco n-am niciunul. Hai să nu vă mai arăt pe cine nu am. Pe Dari am Dari care a primit un remodel. Este extrem de șmecher. Ia, hai să vă arăt ceva. Gata, uitați-vă puțin de acolo. Pe cort copii, nu vă gândiți la prostii cu chestia aia. Nu vă gândiți la prostii. Doar că cred că pot să zic pușcă. Da, cred că pot să spun că că ăsta e proiectilul puștii, cum ar veni. Sau a pistolului, nu știu. Pe cort am ăsta și ăsta. Pe Barry ăsta. Pe Nita am coala Nita și Panta. Pe Brock am ăsta. Pe Rico am pe ăsta. Pe Jesse am pe ăsta, dar o să vină și un skin nou, Red Dragon Jesse, gratis, deci puteți să luați gratis. Dacă nu știți despre ceea ce vorbesc, duceți-vă la căutați pe YouTube Mădălin și o să vă apară Mădălin și o să vă apară live nou skin gratis scumpă toate ofertele. Uitați-vă acolo că o să vă arate totul. Pe Dynamite n-am niciun skin, pe Penny am acest skin, pe Piper am acest skin. Pe Pem nu am pentru că nu există. Mai am pe Enza acest skin. Pe acest skin. Pe Mortis skinul pe care ne-l dă automat când îl deblocăm. Pe Max îl am pe ăsta, pe care știți. Și pe Mr. P îl am pe Agent P. Este un agent. Cam acesta a fost și primul meu episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, subscribe și distribuiți peste tot acest video să vadă lumea că Steven s-a apucat de gaming. Vă salut, eu am fost Steven, noi ne revedem data viitoare. Stați, am uitat să vă arăt ceva. Dați-vă câte stare punțuri am. 5 și câte gemuri am. Tot 5. Și dați-vă la coinul, 205. Sunt urmărit de cifra 5.
Toate cele bune, eu am fost. Pa, pa! Ciao.